Discopatia lombară. Ce știi tu despre discopatie lombară? Știi că 80% dintre adulți suferă de această afecțiune pe parcursul vieții? În ultimele 3 luni, 25% au avut dureri în zona spatelui și au fost diagnosticați cu discopatie lombară. Marian Cristian Marin este numele meu, sunt instructor de grup fitness și antrenor personal. Și vreau să îți arăt cum poți ameliora durerea de spate dacă ai discopatie lombară. Iar în final vei primi 6 exerciții fizice simple pe care le poți face oriunde. Ce este discopatia lombară? Este cea mai frecventă problemă a sistemului nervos, ca urmare a degradării discurilor intervertebrale. De unde apare această discopatie lombară? Ca urmare a unor traume fizice repetate sau a presiunii îndelungate la nivelul coloanei vertebrale. Mai exact, statul pe scaun, obezitatea, vârsta sau accidentările în zona lombară pot fi cauzele pentru care pe tine te doare în momentul acesta spatele și ai fost diagnosticat cu această afecțiune. În continuare, te las cu 6 exerciții fizice pe care le poți face având o saltea. 6 exerciții pentru tine să le faci. Ai nevoie de o saltea sau de un spațiu unde să te întinzi. Este foarte important să te întinzi. Te pui pe spate. Brațele sunt drepte, te lași, partea lombară să fie lipită de sol, picioarele sunt lipite, inspir, expir, iar vârfurile de la picioare se duc în exterior aproape atingând solul. Ok? Ai 10 repetiții, brațele sunt deasupra capului. 10 repetiții, da? La 10 repetiție vreau să stai timp de 30 de secunde cu vârfurile în lateral, în exterior. Brațul drept, piciorul stâng, ai brațul opus, adică stângul întins și ții presiune pe genunchi către piept, împingi către piept. Stai 30 de secunde. După care vreau să schimb brațul și piciorul opus. 30 de secunde. Și am schimbat. Și am schimbat. Și am schimbat. Genunchi către piept. Rămâi 30 de secunde. După cele 30 de secunde vreau să ridici fruntea și să o pui pe genunchi. Inspiră. Expiră. Bun. Ridic piciorul stâng și aprind cu brațele de bicepsul femoral din spate. Piciorul este întins în funcție de mobilitatea pe care tu o ai. Dacă simți dureri, ridici piciorul opus, adică drept. După 30 de secunde te duci și aprinzi gamba. Vreau să schimb. Inspirația și expirația fac parte din viața ta în momentul acesta. Prinzi gamba. Dacă ești experimentat, vreau să te rog să nu pui piciorul pe sol. Dacă ești la început, poți să te sprijini sau poți chiar să stai în această poziție. Ai picioarele apropiate, brațele în față, duci picioarele în partea dreaptă, iar brațele în partea stângă. O să simți presiune în zona lombară. Vreau să schimbi. Vreau să schimbi. Vreau să schimbi. După 10-15 repetiții, vreau să rămâi blocat într-o singură direcție. Schimb direcția după 30 de secunde. Perfect!
Cam acestea au fost exercițiile pe care le-am avut pentru tine. Le poți face oricând, iar dacă tu ai nevoie de alte exerciții mai aprofundate, vreau să-mi dai un mesaj privat și îți voi trimite cu mare drag exerciții pe care le poți face oricând și oriunde.